Bună dimineața! Plecăm într-o excursie în Munții Apuseni. Plecăm din Cenat Timiș, este ora 6:20. Să avem drum bun! Și intrăm pe autostradă la Timișoara, direcția Deva. Intrăm pe A1 la Drac, Sibiu. Și am intrat. Nu s-ar da pe banda aia. Suntem la Lugor. Și iată-ne pe celebrul drum marginea Holdea, partea lipsă de autostradă. Imediat intrăm pe autostrada de Deva. Un drum foarte aglomerat și foarte periculos în același timp. Și foarte rău pe alocuri. Nici nu-i de mirare de atâta circulație. N-am mai văzut comercianți cu pieții, caise, siropuri. Ai văzut vreunul? Uite acum. Da? Uite în față, cu miere. Am crezut că a dispărut. Uite câte are aici. Nu miere, e sirop. Da. Sirop, roșii, castraveți. Din nou pe autostradă. După 231 de kilometri am ajuns la Deva. Se vede cetatea Devei în față. Ieșind spre Brad, spre Brad, Oradea. La noi din Bradul ăla spre Abrud, Câmpeni, țara morților. Trecem muntele Buceș până în Abrud. Vede cetatea acolo.
dreapta Deva, stânga Brad. Am intrat între munții Apuseni. Am intrat oficial în țara morților. Județul Hunedoara. Imediat ajungem în Brad. Coborâm. Oradea 163 de km. E mai mult ce se văd așa mai departe, dar în realitate se aproape. Uite câte lemne are asta pe el, uite câtă încărcătură are. Asta e ilegal 100 în mie. Ilegal din cauza încărcăturii, zic că e ilegal. Din cauza gravității. Ce fain. Serpentine, serpentine. Luncoiul de sus. Uite câte case acolo pe deal. Pe aici 50 de ore, poate ne față. Pe scurt, fie ăștia. Peste tot. Poate neați. Localitatea Brad, Hunedoara. Am început serpentinele între Brad și Abron. Nu vă imaginați ce răcoare e. Uitați ce mulți pădure. Pe cu mâna. Suntem pe serpentine, pe muntele Buceș.
Acum intrăm în județul Alba. Acum am intrat. Coborâm Buceșul. Hai, ce fain. Parcă e întuneric. Întuneric ca ploaie. Coborâm în continuare spre Câmpeni, dar înainte de Câmpeni trecem prin Abrud, prin inima țării morților. De aici înainte era un drum rău, o groapă din alta, o denivelare din alta, pământ, la locuri era pământ, nu era asfalt. Băltoace cu apă. Acum e cât de cât bun, dar e îngust drumul, da? Merge mai încet. Ne apropiem încet și de Roșia Montană. O să trecem pe la poalele Roșiei Montane. După ce trecem de Abrud, se face un drum dreapta pe Roșia Montană. Ce vorbește? Elveția, nu e așa frumoasă Elveția niciodată. Nu, aici nu-i băgată în seamă, nu-i făcută infrastructură pentru turiști, pentru nu legi ca să te îmbie la investiții, la pensiuni, să faci o pensiune, să faci o afacere. Aici turismul ar merge foarte bine. Pustiu, nici mașini nu sunt. Partea dreaptă pădure de pin. Abrud. Pe cursul n-am pescuit. Da. Abrud 6 km. Suntem în Abrud. Abrud City. Un oraș. Parcă e lăsat în paragine. Cel puțin la intrare. Numai boscheți, iarba netunsă. Urât arată. Păcat. Aici în dreapta se face drumul spre Roșia Montană. Chiar aici. Sunt vreo 15 km.
10, 15, nu știu exact. Mai avem 7 km până la Câmpeni. Verdeață multă, pădure. Aici ca prin tunel. Aici au reparat, aici au distrus inundațiile în 2023 sau 2024, când a fost atunci inundații mari. 2023, cred. Ne apropiem de sensul giratoriu de la Câmpeni, de la pod de la Câmpeni, cum este cunoscut. În stânga, Câmpeni, Muntele Găina. Noi mergem în dreapta, spre Turda. Turda Cluj. Mai avem circa 18 km până în satul natal. Comuna Bistra, cea mai întinsă comună din Europa, este această comună Bistra. Pe toate dealurile, pe tot munții aici, e numai comuna Bistra. Pe toate văile. Când eram copii, veneam aici, în zona asta, la pescuit, pe Arieș. Nu numai când eram copii, și mai încoace am venit. Se prindea aici bani, pește, scobar, în principal. Scobar, clean, mreană. Și mai mici, păsta curcubeu, porcușori. Porcușorii erau proști, orice puneai în cârlig, venea. Și dacă puneai un băț în cârlig, prindeai porcușor.
ea știu că o aducea acasă sau somn și o băgam în o băgam în vană și știi cum erau mașinile de spălat alea Da. Alba Lux, da? Și aveam furtun să pui de la ghiuvetă în mașina apă și băgam furtunul și tot era la capăt era capsat, că ea atacă și prindea și somnul și știuca. Și când băga maică-mea furtunul, tot timpul să-și nea apa, știi? Da. Era găurit de știucă sau de somn, că ei Ei atacă pe răpitori. Da. Mamă, când ne aducea acasă sau eram cu el acolo, de-abia așteptam să ajungem acasă. Să-l băgăm în vană. Uitați aici peisaj. Aici în stânga e cea mai bună apă din zonă. Aici în continuu coadă la pârâu aici la apă, la izvor. Zic, ce zic? Nu, că a doua zi trebuia să-i taie, că ei mor dacă îi ții așa. N-au oxigen, dai seama. A plouat, cred că în sus, pe la Rieșeni, Gârda, că e un pic murdar apa. Aici dreapta e Rieși. Domnul sau doamna din față, cred că a adormit cu mașina albastră. Dacă vedeți vlogul, vă spun somnul și în partea dreaptă se merge la Mușca și la parcul industrial Dealul Piciorului sau Roșia Poieni, o carieră foarte mare de cupru, zinc și alte metale rare, care funcționează și acum, dar nu mai ca odată. Partea stângă e mănăstirea Lupșa, cea mai veche mănăstire de pe Valea Rieșului. Din anul 1429 datează. Am intrat în comuna Lupșa, comuna mea natală. Muzeul etnografic Lupșa și biserica din Lupșa. Foarte veche ambele. Valea Lupșii. Și am ajuns. E frumos e acum. Drum reabilitat, asfaltat. Protecție aici, să nu sari în vale. Eram noi copii, erau potecă. Vă mulțumesc pentru atenție. Cine dorește poate să lase o abonare. Am ajuns. Sau un like. Mai vedem vloguri de aici. Azi, mâine. Mulțumesc, la revedere!